Enumerația. Material pentru elevii din clasa a șasea. Să citim împreună următoarele versuri care fac parte din pastelul Dimineața de Vasile Alexandrii. Zor de ziua se revarsă peste vesela natură, prevestind un soare dulce cu lumină și căldură, în curând și el apare pe orizontul aurit, sorbind roua dimineții de pe câmpul înverzit. El se înalță de trei suliți pe cereasca mândră scară și cu raze vii sărută june flori de primăvară, de viței și viorele, brebenei și toporași, ce răzbat prin frunzi uscate și s-arată drăgălași. Observăm în versurile citite anterior două structuri marcate aici prin culoare. În primul rând, dulce cu lumină și căldură. Această structură conține mai mulți termeni prin care este descris soarele din dimineața de primăvară, evidențiindu-se puterea acestuia. În versul de diței și viorele, brebenei și toporași, sunt enumerate numele unor flori de primăvară pe care poetul le remarcă. Astfel aflăm ce este enumerația. Enumerația este figura de stil care constă în înșiruirea unor termeni de același fel sau cu sensuri apropiate, cu scopul de a transmite o idee sau de a accentua ideea exprimată. În versurile analizate anterior, am remarcat două enumerații, dulce cu lumină și căldură, respectiv de diței și viorele, brebenei și toporași. Atenție! Nu orice enumerație este figură de stil. Pentru ca enumerația să fie considerată figură de stil, trebuie ca aceasta să fie expresivă, să transmită anumite idei, trăiri, sentimente și așa mai departe. În continuare, îți propun să aprofundăm enumerația, oferind și alte exemple. Citez un fragment scurt din Fata Babei și Fata Moșneagului de Ion Creangă. Fata Moșneagului însă era frumoasă, harnică, ascultătoare și bună la inimă. Prin această enumerație, frumoasă, harnică, ascultătoare și bună la inimă, se evidențiază calitățile fetei Moșneagului. Și mă lasă pustiit, veștejit și amorțit și cu dorul singurel, de mă îngân numai cu el. Un fragment din poezia Cete Legend de Mihai Eminescu. Prin enumerația pustiit, veștejit și amorțit și cu dorul singurel, se scoate în evidență starea codrului, felul în care acesta se simte în momentul în care toamna își face simțită prezența, iar păsările călătoare îl părăsesc. Observăm în ambele situații că enumerațiile au valoare expresivă, transmițând idei, stări. În final, îți propun o activitate individuală. Citește cu atenție cerința și rezolvă exercițiul. Sunt convins că rezolvând exercițiul vei ști mai multe despre enumerație. Succes!